În toamna lui 1599, Mihai Viteazul a intrat în Transilvania cu o armată obosită, dar hotărâtă. În fața lui stătea Andrei Batory, sprijinit de nobilii care credeau că vremea lui Mihai trecuse. Miza nu era doar o bătălie, ci controlul Transilvaniei și drumul spre Alba Iulia. Mihai a ales terenul cu grijă, folosind mișcarea rapidă și presiunea asupra flancurilor adverse. Când atacul s-a dezlănțuit, liniile lui Batory s-au rupt, iar panică s-a strecurat printre aliați. Decizia s-a prăbușit în câteva ore, iar Andrei Batory a pierdut sprijinul politic decisiv. Victoria de la Șelimbăr i-a deschis lui Mihai poarta către Alba Iulia și către simbolul puterii. Intrarea lui Mihai în cetate a devenit un moment de răscruce pentru românii din toate cele trei țări. Deși unirea avea să fie scurtă, ecoul ei a rămas viu în memoria istorică românească.